Înainte să ajung la acest eveniment, m-a sunat soția mea. Când mi-a răspuns, am auzit niște pălmuțe mici care aplaudă și mi-am dat seama că anticipați fiica mea mi-a dat aplauze în cazul în care le vor la dumneavoastră. Ce mă aprinde pe mine? Mă aprinde dorința de a fi mai bun și de a evolua. Și mi-am dat seama că acest lucru se poate face prin experiență de viață și prin lectură. Dacă în copilărie foloseam cartea ca cel mai bun somnifer, pentru că nu trebuia mai mult de jumătate de pagină ca să ador, acum dedic cel puțin 30 de minute în fiecare seară lecturii pentru a îmbunătăți experiența de viață. Și să știți că lectura nu ne aprinde doar la figurat, ci și la propriu. Se spune că în momentul în care lecturăm sau citim, creierul nostru se aprinde. Pentru că lectura folosește o foarte mare parte din creierul nostru. Și se creează spectre electrice, ceea ce aprinde creierul. Dar mulți oameni cred că în momentul în care ne folosim creierul, neuronii mor. Și vreau să vă spun că s-a făcut un studiu pe niște șoareci din fericire și un grup era pus într-o urnă în care era din abundență pusă hrană, iar celălalt grup era mai puțină hrană și pentru a o dobândi trebuia să străbate niște labirinturi. Și când li s-a făcut biopsia, ce credeți? Cei din urmă nu numai că aveau mai mulți neuroni, ci și erau și mai bine dezvoltați. De aceea vă îndemn ca să gândiți și să nu vă fie frică că vă pierde neuronii. Acestea se pierd în urma stresului. Așa arată șosecelul care era mai inteligent. Și așa arată neuronul lui care era mult mai bine dezvoltat și mult mai viabil. Pentru că neuronii ca și un mușchi, cu cât îl antrenezi, cu atât el este mai viabil și va dobândi în timp. Ce mă mai aprinde pe mine? Mă aprinde în momentul în care văd un monument. În special cel eroic. Și adesea mă opresc să citesc numele de pe acel monument. Și mă întreb care ar fi fost părinte, care ar fi fost bunic, sau care ar fi fost fiul cuiva. Și oare merităm noi ceea ce ei au făcut pentru noi? Oare noi când mergem pe stradă putem să ne fim destul de recunoscători acestor oameni care și-au dat viața pentru noi, pentru a trăi într-o țară liberă și pentru a ne bucura de aceste drepturi? Mă mai aprinde un lucru foarte, foarte important. Apelul de luptă. Nu știu cât dintre dumneavoastră ați avut ocazia să îl vedeți sau chiar să-l purtați. Îți umple sufletul de bucurie și în momentul în care îl porți, simți că zbori, că nu pășești pe pământ. Și dacă acesta este acompaniat și limb național, este cu atât mai mărit sentimentul. Mă mai prinde dorința de a dărui. Sau ceea ce văd în ochii celorlalți în momentul în care primesc un dar. Îmi place foarte mult muzicala pe care am citit-o și spune în felul următor. Lumea se va mândui în momentul în care ceea ce nu este de prețios o vom dărui celor care au nevoie. Dar acesta să nu știe din partea cui a venit, pentru că acesta se va gândi în felul următor. A venit de la Dumnezeu, dar pentru un om. Și se va uita la toți oamenii cu gândețe, poate el sau poate el este cel care mi-a făcut mie binele. De asemenea, mă mai aprinde și locurile natale. Când pășesc sau când revin în locurile unde am copilărit. Este un sentiment foarte frumos, în care te reîncarci, psihic și fizic. Pentru mine este concediu dacă nu ajung la Mănăstirea Borului, atunci sunt pe bunicii mei, sau dacă nu calc pe pământul în care am copilărit. Tradițiile sunt foarte importante. Tradiția alături de, cum spune și acest citat, un popor fără tradiție este un popor fără țară. De asemenea, ceea ce mă aprinde în ultimul timp este familia pe care mi-am creat-o. Mă aprinde fiica mea când în fiecare dimineață începe să zâmbească și îmi aprinde dorința de a fi mai bun, de a dărui lumii un om educat și de a face lumea în așa fel încât să primească un om educat. Și tot ceea ce facem în zi de zi ar trebui să fie pentru ei, ca ei să poată vedea lumea prin noi. Acestea sunt lucruri pe care mă aprind. Nu știu ce vă aprinde pe dumneavoastră, sau poate că nu ceea ce mă aprinde pe mine vă aprinde pe dumneavoastră. Dar cred un singur lucru. Ignoranța și prostia ar trebui să ne lase reci pe toți. Vă mulțumesc.